Salut, sunt Ștefi și azi vreau să vă învăț treflip. Pentru a da treflip trebuie să știți kickflip și 360 shove-it. De care, da, la treflip țineți degetele așa pentru 360 shove-it și flip. Placa se va roti 360 de grade cu o rotație de flip. Când dați scoop, întindeți degetul foarte mult să se rotească placa. Cu celălalt deget împingeți în spate. Stați un pic în aer până se rotește placa. Când credeți voi că s-a rotit complet, vă puneți degetele pur și simplu pe placă și aterizați. Asta a fost tot, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, subscribe mie și prietenului meu, The Boggy Bog. Pa! Ok, o să postăm videoclipuri mult mai multe și împreună, mă rog, ne-am cam despărțit channelele, sincer îmi pare rău. El nu vrea să postăm pe ambele canale video ăsta, dar e ok. Subscribe și like la ambele canale, link în descriere. Pa!